Salut și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi vom aborda o culoare nouă din seria DC. DC vișiniu de data aceasta. De ce? Vișiniul este una din culorile mele preferate. Această culoare pe mine mă inspiră. O port foarte des și îmi place foarte mult. Este acea nuanță de roșu mai serioasă. Vișiniul este fără îndoială una din cele mai frumoase culori. Vișiniul grena. Dar fără îndoială este o culoare foarte interesantă. Dețin mai multe articole vișinii. Am această maletă de pe mine și un sacou, dar și o pereche de pantaloni vișinii, dar și o cămașă vișinie, desigur. Acum depinde numai de gusturile voastre, depinde de nuanță. Spre exemplu, acest vișiniu este mai deschis. Este o nuanță de vișiniu mai mult înspre roșu. E foarte frumos. Iar acum să discutăm despre particularități culorii vișinii. Deci, această culoare este un roșu mai închis, după cum am spus. Sau grenat, vișiniu sau grenat. Este o culoare foarte interesantă, pe care o putem purta în mai multe combinații. Spre exemplu, putem purta vișiniu cum am eu aici cu bleu mare. O combinație mai mult decât interesantă. Putem purta vișiniu cu negru. Putem purta vișiniu cu maro. Sunt fără îndoială cele mai bune combinații pe care le putem aborda cu vișiniul. Datorită că este o culoare închisă, nu putem să o combinăm cu alte culori mai trăznite de genul galben sau mov sau portocaliu, pentru că ar arăta execrabil din punctul meu de vedere. Este fără îndoială o culoare care mie îmi place foarte mult. De exemplu, am venit aici cu prima sugestie. Un outfit full bleu mare, dar cu maleta vișinie. Avem așa. Adidas și sau pantofi undeva între bleu maren, cu blugi bleu maren, cu această maletă și cu acest trench, foarte interesant acest trench, la 4 nasuri, bleu maren achiziționat recent. Și acesta. Revin cu următoarea ținută. Următoarea ținută pe care o să o abordez este o ținută mai formală. Este full black, un costum negru cu pantofi negri și cu maleta vișinie. Este o ținută foarte formală și pe care o putem purta oricând la un eveniment, dar și la o întâlnire de afaceri pentru cei care au așa ceva. Este foarte drăguță și o suport și eu cu mare plăcere când o să am un eveniment. O altă ținută foarte interesantă este formată din pantofi negri, pantalon grenat și cămașă neagră băgată în pantalon cu curea neagră și cu ceas negru. Secretul acestei ținute, e bine, este relaxarea. Am zis să ne relaxăm, nu ne îmbrăcăm foarte complicat, așa că am zis că să iau o pereche de pantofi comozi, pantofi negri, niște pantaloni care să atragă atenția, adică acești pantaloni grenat, o nuanță foarte serioasă și cu cămașa neagră pe care o putem deschide la 1, 2 sau chiar 3 nasuri. De asemenea, dacă vreți să păreți așa, dacă chiar aveți ce să expuneți, puteți să purtați un nădișor să vi se vadă pieptul. Acum rămâne numai de gusturile voastre. Mie îmi place această ținută, o puteți purta seara sau la o întâlnire, mai bine zis seara, într-un cadru romantic. Eu cred că unei fete i-ar plăcea să vă vadă îmbrăcat așa. Voi ce ziceți? V-ați prezentat așa la o întâlnire? Lăsați-mi în comentarii. Următoarea ținută este o ținută foarte interesantă, formată din partea inferioară, adică Adidas și pantaloni albi, cu vișiniu și cu sacoul albastru. Vișiniul merge cu alb, dar merge cu alb dacă îi aducem o culoare de aceasta, de legătură, adică nu merge doar vișiniu cu alb, trebuie să fie și ceva acolo. De aceea m-am decis să adaug sacoul albastru imperial, că merge excelent cu ambele culori, dând astfel un echilibru ținutei noastre, care este de asemenea foarte interesantă. Cu aceasta am fost la biserică odată, trebuie să recunosc, și am să o mai pun și în alte contexte. Blugii sunt puțin rupți, mai mulați, puteți opta și pentru o pereche mai largă. Cămașa băgată nu am purtat cu ea la această ținută, dar puteți purta. Este o ținută destul de smart casual, pentru că pantofii sunt înlocuiți de acești Adidas destul de eleganți. Am sacou, am cămașă.
Putem accesoriza cu un ceas. Eu am unul negru, deși al vechi că mai bine mergea unul bleu mare. Și vreau să vă spun că este o ținută foarte interesantă și că o să o mai pun și în alte contexte. Următoarea ținută. Următoarea ținută foarte interesantă este formată din ghete maro, blugi bleu mare, într-un slim fit. De data aceasta mai relaxat față de ceilalți. Cămașă vișinie și palton maro. Vișiniul merge cu maro, dar nu merge doar vișiniul cu maro. Iar ca și la alb există o culoare intermediară. În cazul acesta a fost bleu mare sau negru. Dar poate merge și cu maro într-o combinație în care să fie un sacou, un costum să fie vișiniu, costumul să fie vișiniu, pantofi maro cu reaua maro și cămașa să fie albă. Atunci ar fi, dar în alt context nu merge așa ceva. Iar această ținută este foarte bună pentru zilele ploioase, cum a fost astăzi la mine. Într-adevăr, putem suporta și în zile mai friguroase, dar e mai recomandată pentru zilele ploioase, cu o umbrelă, ar da foarte bine. Nu vă recomand să portați palton pe timp de ploaie, dar în contextul ăsta în care aveți o umbrelă, de ce nu? Revin cu următoarea ținută. Următoarea ținută aparține stilului Smart Casual. Poartă din acești Adidas super pantofi, o să le zic Adidas bleu mare, cu blugi bleu mare, o cămașă albă cu picățele albastre, care este o cămașă foarte frumoasă primită de la o persoană care îmi este în continuare dragă, și cu această piesă vestimentară care mi-e place foarte mult, numită sacou vișiniu, care va atrage atenție, și cu un ceas bleu mare. Este o ținută foarte drăguță pe care am purtat-o ieri și mi-a plăcut foarte mult. Este o ținută care mă inspiră, este un ideal al meu în style și chiar mi se pare mai mult decât deosebită această combinație de culori, adică acest bleu maren cu alb și cu vișiniu fac o ținută senzațională și pe care vă recomand și vouă. În loc de bleu maren poate fie și negru, dar mie îmi place mai mult bleu marenul pentru că nu este contrastul atât de mare între alb și negru. Revin cu următoarea ținută. Următoarea ținută se bazează pe o combinație la care nu aș fi așteptat niciodată să fie potrivită, dar mi-a plăcut extrem de mult, așa că a trebuit să o introduc. Vișiniu, cămașa vișnie și cu pantalonii turcoaza. Este o combinație foarte deosebită și chiar nu mă așteptam. De asemenea, cu Adidas și alb, într-o versiune simplă a acestei ținute, este o ținută destul de simplă. Pantalonii turcoazi fiind raiați, având o cămașă pe care o putem descheia, am suflecat-o la mâneci, destul de neglijent de altfel, dar neglijentul ăsta va da un stil foarte interesant, un stil așa casual care ne va conferi un aer de ăsta foarte relaxat. Și fără îndoială va fi o ținută pe care o suport în continuare. Și o să revin cu ultima ținută. Iar ultima ținută a zilei este formată din Adidas alb, avem cu blugi opți albaștri, cu un hanorac de la Reebok într-o culoare granat, sau vișiniu, cum se spune, și cu o geacă din denim albastră, un outfit foarte streetwear pe care l-aș purta oricând la o ieșire mai comodă. Bun, și cam atât a fost cu acest episod. Vă urez multă sănătate, toate cele bune și să ne vedem cu bine la un nou videoclip.